Am aici lângă mine pe fratele Tudor Grigoriță din Basarabia. Tudore, fratele meu drag, trebuie să dăm mesajul ialovenilor și a costeșilor din Republica Moldova. Frați români, cât de frumos răsună aici. Domnule președinte Sorin Brașoveanu, președintele Consiliului Județean Bacău, domnule primar Nicula, îmi permite să vă aduc un mesaj de felicitare din partea Consiliului Raional Ialoveni, a primăriei Costești, cu ocazia centenarului Zborul Marii Uniri. Vă dorim multă sănătate, realizări frumoase și să nu uităm niciodată să purtăm în suflet jertfa neamului nostru, înaintașilor noștri care au făcut Marea Unire și ca idealul lor să-l îndeplinim și noi astăzi. Este timpul nostru să nu dăm înapoi, să mergem către Marea Unire. La mulți ani, România! La mulți ani, Bacău! Venit. Aici este rădăcina, aici este neamul nostru.